la școală la 14 ani, o terminasem. Acum trebuia să merg la facultate. Nu m-a mai dus. Nu m-a mai lăsat. Mama, a, da, așa este, faci profesoară, hai la muncă. Am fost la cea școală centrală am învățat. Fetele am fost acolo și fratele meu se zicea că e cel mai bun liceu, liceu internat din Iași. Opt eram. Părinții 10. Cel mai mare mergea cu oile, cel mai mic cu stărpile, cel mai mic el și mai mic el, că erau 3 băieți și 5 fete. Pe vremea tatii și a mamii, n-aveam iarbă, era numai pavajul aici. Și grădinița era un parc englezesc cu frumusețe. Și flori multe și frumoase. Păi ce făceam toată ziua? Mergeam oile, pe urmă veneam cu laptele, îl strecuram, dădeam cheag, făceam brânză. Îl brânțuiam și pe urmă îl puneam în zăgârni și îl puneam la crintă. Citeam, aveam pianul, cântam la pian, vizite, asta era vremea de atunci. Tata era șoban. Tata mai pleca hoinar, că cam plăcea mânele. Așa mama era săracă la toate treburile. Proprietari de vii, toți erau așa. Foșii, adică viitorii chiaburi. Era linia cu cazematele care era, trecea pe la Mărășești. Dar n-au fost întrebânțate niciodată și ce de bani s-au investit în ele. Că dacă la spatele gradului era tun, tank. În fața casă era mitralieră. Așa, de pe ea era tun, tank, tun, tank. Și dacă ne era teamă, ce făceam? Ce puteam să facem? Rămâneam cu teamă. Ce înțelegeam? Că murim. Păi n-ai război, că pe front, că eram în front. Că doar când îl trăgea, atâta videi nu mă apare albastră. Păi a venit o trupă de transmisii în germană aici în sat și comandantul ăsta la noi. Un om foarte cum să cade și foarte la locul lui, nu ne-a deranjat absolut deloc. Absolut deloc. Căuta să se facă cât mai puțin vizibil. Soțul meu a lucrat 6 ani în Germania. Și când eram la München, m-am gândit ce ar fi să mă întâlnesc cu Siegfried. L-aș mai cunoaște, mai mă recunoaște. Dar povește. Tata a dus tâna acasă. O intra rușul, a luat 2 oi. L-a bătut inii pe tata cu 4 arni. Ne-a scos pe noi. Am curățat la cartofi, la șapă. O băgat o oaică, era cozanul și ala, că era o divizie, erau mulți. Le trebuia mâncare mult. Prăjituri mâncam. Le plicea. Erau foarte modești. Un fel de supă cu niște pastile, ceva dizolvate, i-a ducea ordonanța. Ei, tata era milă și tata era mare amator de fasole. Și trimitea și lui castronul cu fasole și tare îi plăcea. Și așa, mai din când în când le trimitea mâncare. Despre ziua a început tragedia.
Eram ca cum ești la moară, nu te mai înțelege om cu om. Dă-l de ea acasă. Mama, și hai să ne suim în pod, că murim. Dar unul Vasile Băleanu, ce să te suim în pod? Dacă nu îmbiești. Dacă e să murim, murim și îmbiești în pod. Aici stăm pe prispă. Cei care luptau săraci mergeau și așa, înditu-te, inerții. Început tragerea, mai opreau, ca să vadă cum să mai ies de prin pădure, de pe drumuri, de pe colo, de pe colo. Care înaintau și nu se predau, îi împușcau. Pușca este de acum stă bolovanii, tineri, frumoși, dar că na, erau în război. Am văzut că nu au legat doi nemți de gât, cum i-au făcut să tranșele o dată în trașăul cealaltă, să vârcoleau acolo, făcea urât, s-o spăre și vasele și eu și-a fugit acasă. Ca într-o noapte, când era tragerea, au adus un nemț și l-au pus în curmirășul porță, au deschis poarta cu el. Tata cu fratele Vasile l-au pus în roabă și l-au dus la un capăt de bucată și l-au îngropat acolo. Și-a văzut morus. Și bătaie odată la tata, că trebuia să-l dea pe apă. Începuse să bombardeze Focșaniu, America, până la armistițiu. Noi priveam de aici cum bombardau Focșaniu avionile americane. Alea ne era puțin cam teamă, dar era distanță mare, dar se vedea. Trebuia să mă duc cu vașele. Mă îmbrobolim, mama ți-am spus, mă uns cu tășiuni pe ochi, mă îmbrobolim cu un cașmir de seala, un rus, babușchi, nelma babușchi, malinca. Ca să fiu bătrână, să nu apar copil, să și niște să-i dă în gând rusului să agăță de mine. Nu, eram relaxați. Eram relaxați, dar tata asculta că aveam radio bun atunci și asculta radio Londra. Și nu ne era oarecum, că dacă aude neamțul ce se zice. Dar el se făcea că n-aude, dădea drumul la radio-ul lui, că tata îi spunea, mai Zigfried, mă, vin rușii peste noi, mă, să termină războiul. Și s-a anunțat la radio. Atențiune, atențiune, un comunicat important din partea maestății sale regiului Mihai I. Nu știam ce. Și atunci a anunțat că ne-am despărțit de Germania și că am intrat alături de ruși. Și România curvă, așa, romaschi curvă. Că de ca că până atunci au fost cu ei și cu alea la Mărășești încheie pasea cu rușii. O tăbără pe nemți. Nemțul a rămas încremenit, săracul. I-am săit, eram și tânăr, mai novice, și am zis, s-a terminat războiul pentru noi. Și atunci s-a ridicat așa foarte serios, noi am încremenit cu toții și ne-am retras. El avea pușcă, eu știu ce avea, după sobă. A luat-o și a plecat. Și-am scăpat.